Salutare tuturor și bine ați venit la primul videoclip după acest canal. Astăzi vreau să vă zic ID-ul meu și cei care nu mă aveți la prieteni să-mi dați cerere, accept la oricine. ID-ul îl veți avea în descriere, acolo zic că puteți să-l copiați și să-mi dați cerere de prietenie. Așa. Și Instagramul meu este Raul_free_fire. Laur26 pe YouTube este un copil de aici care s-a filmat când era mic și e super amuzant. Dacă vreți, uitați-vă. Și vreau să vă zic că diseară voi face live cu Free Fire pe la vreo 8, 9, pe la 9 jumate. Nu 9 jumate, că e mai... La 9 voi face live aici pe YouTube. Nu mai pot face pe TikTok, că deoarece mi-am luat bani, că am filmat un copil. Și asta e partea a doua. Și dacă vreți, dacă se strâng 5 like-uri, așa de început, voi face prezentarea contului. Și acesta a fost primul videoclip cu Bulangiu. Să nu mă faceți Bulangiu. Acesta a fost primul videoclip. Ciao!